Urmează acum Bebe Șef înapoi în pătuți pe Minimax. Promo. Premii fabuloase în fiecare lună la Clubul Minimax. Minimax reînnoit te așteaptă și pe tine cu aventuri distractive, cu multe râsete și cu un conținut nou-nouț. Să descoperim împreună lumea cu Minimax Club. O singură înregistrare și poți câștiga premiul nostru cel mai nou. O lume în care dinozaurii nu au dispărut și o echipă de supereroi curajoși încearcă să protejeze tărâmurile acestor creaturi din negura timpurilor. Eroi cuantici, centrul Dinostar, în fiecare zi pe Minimax. Barbie Dream House Adventures, în fiecare zi pe Minimax. Ați urmărit promo. Bucură-te de orice vacanță. Program sponsorizat de Chef, gel de duș. Bucură-te de orice vacanță. Program sponsorizat de Chef, gel de duș. Urmează acum Eroi cuantici, centrul Dinostar pe Minimax. Promo. E clar din prima clipă că asta e școala la care ai visat dintotdeauna. Aici ora de matematică, de chimie, de fizică sau cea de sport. Nu e deloc așa cum ai crede. Pentru că e cel mai grozav liceu din Imperiul Lego reimaginat. Lego Friends, un nou capitol pe Minimax. Urmărește-ți adversarul, găsește-i punctul slab și atacă-l atunci când se așteaptă mai puțin. Folosește-ți imaginația și într-o zi poți deveni un adevărat profesionist. Surorile, în fiecare zi pe Minimax. Pregătirile pentru sărbători sunt ușoare. Maestrii bucătari de la TV Paprika ne vor surprinde în luna decembrie în fiecare zi cu câte o idee pentru ca noi să putem găti ceva extraordinar și multe bunătăți fermecătoare. Bucate de sărbătoare în fiecare seară la TV Paprika. Ați urmărit promo. Bucură-te de orice vacanță. Program sponsorizat de Chef, gel de duș. În câteva momente urmează un nou episod. Bucură-te de orice vacanță. Program sponsorizat de Chef, gel de duș. Bucură-te de orice vacanță. Program sponsorizat de Chef, gel de duș. Acum urmează Lego Friends, un nou capitol pe Minimax. Promo. Premii fabuloase în fiecare lună la Clubul Minimax. Minimax reînnoit te așteaptă și pe tine cu aventuri distractive, cu multe râsete și cu un conținut nou-nouț. Să descoperim împreună lumea cu Minimax Club. O singură înregistrare și poți câștiga premiul nostru cel mai nou. Când Bug, ursul grizzly care se teme să riște, și Elliot, cerbul care mai întâi face, doar apoi gândește, au descoperit o tabără de vară abandonată în mijlocul pustietății. De-abia atunci, adevăratele aventuri ale acestor doi vechi prieteni au început cu adevărat.
Năzdrăvanii din pădure, chemarea naturii. În fiecare zi pe Minimax. Urmărește-ți adversarul, găsește-i punctul slab și atacă-l atunci când se așteaptă mai puțin. Folosește-ți imaginația și într-o zi poți deveni un adevărat profesionist. Surorile, în fiecare zi pe Minimax. Se petrec lucruri bizare în Londra. În tot orașul se vorbește despre cazuri misterioase. Dacă nici măcar experimentații detectivi de la Scotland Yard nu-și pot face datoria, nu am de ales. Chemați echipa de super detectivi. Calea misterelor. În fiecare zi pe Minimax. Ați urmărit Promo.